Andrei și puteți să mă căutați pe pagina mea Andrei www. Trebuie să vă arăt cum să umblați pe Mombogeni. Să începem. Să scuzați că am multe muzică așa, că îmi place și mie niște muzică. Florin Saran. Să mă învăț să fac ce vrea cu banii mei. Să începem, dar mai dăm muzică. Chiar este doamna zic că filmez. Și dacă v-a plăcut, dați un like, un share. Abonați la canalul meu. Scrieți comentarii. În comentarii ce vreți să vă prezentez, la ce vreți să descarc, orice. Să începem. Sau să fac ceva la tabletă. Să începem. Florin Salam. Florin Salam. Iar mă bag și dau la fete, nu mai dau cu
atât pentru azi. Să vă dați în sănătate și mânuicuța de... Să vă dați în sănătate și mânuicuța de un planet ca să mă singure la greu adevărat. Cam atât pentru azi. Ciao!